Ajungem în Castrul Roman de la Târsa. Este ridicător, doar că nu este săpat arheologic, nu este studiat, din păcate. Iar aici este biserica din Târsa. Biserica veche de lemn. Niște turnuri de tablă interesante. Uite, mai puține biserici care să aibă două turnuri. Am găsit un izvor de la vis-a-vis de biserica din Târsa. Dacă coborâți, intrați unde e îngrădit pe o cărare. Da, este un izvor. Wow, ce interesant. Să vedem dacă este apă în el. Opa, wow, ce apă faină încă. Ce apă faină. Sper să fie bună. Să umplu sticlele și să pornim la drum. Interesant, un izvor ascuns aici între păduri. Este biserica. Iar aici, pe cărarea asta, acolo după unde se văd mesecinia de jos, găsiți izvorul de apă la Târsa. Apa foarte bună. Mai suntem pe drumul de la Târsa spre Costești, spre cetatea din Costești. Un drum chetuit, dar probabil un curs de asfaltare. Pentru că se vede că a fost lățit recent cu lama. Ești curios? Ești curios? Hai! O mâncare de căței n-ai puțin. Ce frumoase mure pe marginea drumului. Casele sunt sub drum. Cățu, ce faci, ne aștepți? S-a plictisit. Sper aici să nu. Ce cățălă? Ții, măi. Ții. Cățăluș. Cățăluș. Dacă o să te duc în cetatea de la Fețele Albe, o să-mi dai dreptate că da și zi te aminti. O să vezi cum arată. Imediat ajungem la cetatea Blidaru. Avem un pic de coborâre abruptă. Noi suntem pe cărarea care duce spre cetatea Blidaru. O cărare pe care poți merge doar pe picioare. Și cățelul în fața noastră, eu știu deja drumul. Probabil am mai fost pe aici cu alți turiști. E un cățel drumeț. Și aici prăpastie mare până jos. Dar avem traseul marcat înainte, deci suntem ok. Tocmai am ajuns la intrarea în cetatea Costești. Hai să vedem cum e înăuntru. Foarte impresionant aici.
Pietrele cum sunt tăiate, clădite. Deși aici probabil sunt posibil să fi fost reclădit. Dar oricum, foarte impresionant cum au tăiat blocurile și cum le-au adus până aici. De altfel, pentru că s-au dus din altă parte. Superb. Și foarte mare. Deci ceva imens. Acesta e drumul de coborâre de la cetatea Blidaru spre Costești. Un drum super prin pădure. O cărare, practic, dar superbă. Iată ne ajungi. Tocmai am ieșit de pe cărarea de la Societatea Blidaru. Un drum aici foarte abrupt de coborât, dar foarte palpitant. Și de urcat, bănuiesc că e foarte dificil, mai ales când plouă, se face mult noroc pe aici. Dar în rest, poate fi vizitat. Chiar ne-am întâlnit pe drum cu părinți, cu fetițe, cu copii mici de vreo 7 ani. Deci pot urca și copiii pe aici. Un drum frumos.